Etnografie și folclorul satului Tătărăuca Veche. Fiecare localitate are un potențial creator unic, exprimat prin cultura sa materială și spirituală. Meșteșugurile reprezintă o parte importantă a acestei culturi, fiind transmise din generație în generație. În localitatea mea, aceste tradiții sunt păstrate cu pasiune și devin atât o sursă de venit, cât și de satisfacție sufletească. Meșteșugurile tradiționale sunt păstrate cu grijă de meșteri iscusiți, care își dedică timpul și talentul perfecționării artei lor. Printre cele mai importante meșteșuguri din localitatea noastră se numără prelucrarea artistică a lemnului, crearea costumelor populare, olăritul. Una dintre cele mai vechi meserii din localitate este prelucrarea lemnului. Cel mai iscusit meșter este Muntean Constantin, ale cărui lucrări împodobesc casele, bisericile și porțile gospodarilor din satele comunii. Talentul său a fost transmis fiului și nepoților săi, care continuă tradiția. Costumele populare moldovenești sunt o expresie a frumuseții și priceperii meșterilor locali. Doamna Lucia Bazic, un meșter popular renumit, creează costume de o finețe aparte, inspirată de mama și bunica sa. În confecționarea catrințelor, meșterița era ajutată de către mama sa, Olga Medinski. Costumele lor sunt purtate de elevi și ansambluri folclorice din raion și republică. Deși doamna Lucia Bazic locuiește la Soroca, noi o considerăm meșter popular al satului în confecționarea costumelor populare, deoarece este băștinașa acestei localități, este tătărăuceancă și contribuie la promovarea portului național în comunitatea noastră. Domnul Druță Ion este un olar talentat, moștenind tradiția de la tatăl și bunicul său, renumiți fântânari. Obiectele sale din lut sunt apreciate atât pentru uz casnic, cât și ca elemente decorative. Fiul său, Druță Victor, continuă meșteșugul, asigurând continuitatea acestei arte. Cercetând meșteșugurile locale, am descoperit cât de valoroase sunt aceste tradiții pentru comunitatea noastră. Ele nu doar că oferă un venit, dar contribuie la identitatea noastră culturală. Din păcate, unele meșteșuguri s-au pierdut în timp, dar cele care au supraviețuit merită să fie păstrate și promovate. Ion Druță spunea: să fim ca râul. Râul ține minte izvoarele din care a început, căci viitorul nu deschide ușa acelora ce vin fără trecut. De aceea, să prețuim și să transmitem mai departe meșteșugurile moștenite, pentru că ele sunt rădăcinile care ne definesc ca neam.